microfonul să-l lăsați și să nu ne-l mai lăsați. Să se îndrăză statul că n-a auzit cunatul. La un recuzul că le-ai trage zroata mai plecăi să se audă în șapte doi. Aho, aho, băi oameni buni și dofteni adevărați, stați un pic și ascultați, plugușorul absolut, cum n-ați mai auzit de mult, pentru asta negreșit să intrați pe TVK, care vă aduce în case urăturile frumoase, știri și alte subiecte și ședințe de scandal de la Consiliul Local. Stau acum și mă uit, unde oare au dispărut, unde s-au topit deodată bărbații de altă dată, căci acum la putere văd doar niște hahalele, niște șmecheri șarlatani, mor după averi și bani, după vile și pământuri, tu ce s-ar vreo șapte vânturi, luai ar Băsescu în spate, să se ducă mai departe, unde a dus Mutu Roata și domnul Ponta Găleata, frunză verde și un trifoi, trageți încotat de roata! Fost mare tam-tam cu bere și cu salam, dar e o piață amărâtă, unde vin pavele se vândă, brânză, ceapă, usturoi, că e consumabilă la noi, păpătie, bulion, că e fără colesterol, dar atenție, domnule primar, că se fură la cântar, și s-a inaugurat și parcul, dar l-ați pus la mama dracu, ca să ajungi în parc, măi frate, îți ia vreo 3 zile jumate. Dar eu care stau pe seaca, cu ce vine în parc, cu vaca? Mai bine îl făceați la perzunți, că ne întorceam flămânzi, că ne-a promis consilierul Sermanul că o să avem metrou la anul, de la Castelul Chica până la Ioja lui Florica. Dar e bine ce-ați făcut, chiar și nouă ne-a plăcut. Dar să faceți mai la vară parc și o piscină mare, când mai vine pe la noi domnul Poarta cu a săi, să se poată relaxa, cenzură, nu-i corect, nu se vadă fabrica. La un recu zurgălăi și încoroată, măi flăcăi! Aho, aho, ia porniți băieți din bice și pentru domnița vice, că-i slăbuță și firavă, cred că e un pic bolnavă, dar e doamna atât de treabă, te ajută și te explică, parcă e o fetiță mică, că te ajungi la etaj, doamnele de la birou, s-au ajuns, măi frățioare, nu se mișcă, stau pe ou. De zici că clocesc, măi frate, se ducesc și dau din coate și se cred inteligente, dar n-au studii, școli decente, au dar clasa 1, 2 și 3, cum e trenul din Jidvei. Vrei chitanță sau cupon, trebuie să lași 1 milion, iar de nu ne pare rău, vino mâine că ne rău. Azi aglomerat programul și nu se încasează banul. Și avem și legi ciudate, ce nu sunt prin alte sate. Crește impozitul la noi, cum crește lâna la oi. La urechi, zurgălăi, și încă o rată mai plăcă. Nu, dar ești o bagă din soartă. Aho, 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 domnul primar, și acum vă spun iar că în toamna ce-a trecut, mare vizită am avut și-a venit Ponta săracul, ce l-a înjurat tot satul și ne-a promis de toate minciuni ce vor fi adevărate și-a spus că în Dofteana o să fie tramvai până la sărărie, să văd o țară întreagă că în Dofteana se bea apă. Și o să ne plimbăm cu Camila până la muntele Nemira. În scurt timp o să Dofteana o să fie centrul de economie. Și mulți bani au lăsat, ce în capanie s-a spart. S-au pus poze prin comună, pre garduri și pre fântână. Și-a pus tata unul în veceu să fie aproape mereu. Păturile să le dăm la demnitari, printre care și șmenari, băieți buni,
cu caractere, priceput să facă avere, și-au furat, și-au tot furat, până i-a cam depistat. Și acum stau la mititica, păi o scoate mai bunica. De te scrii la PSD-ul, eu nu văd nimic rău, dar după cum se știe, se vorbește de hoție. Și-a dat Dumnezeu drăguțul și-a păgat la pușcărie, pe Hremenciuc și pe Neasârbu și lui Ponta-i vine rândul și lui Udrea și Traian că fac parte din program. Și-au furat de încetat, fiindcă noi cu toții am votat. La urechi cu zurgălăi, trageți roata, măi! Aho, aho! Și-am ajuns, măi frățioare, să trăim vremuri de mirare. Că-n vremuri deodată era femeia mai stilată, umbla în rotii și jambele, nu cu buricul la vedere. Bărbații de odinioară nu-și puneau belciug în nară, nici sexul nu era cuplată. Femeia îl vedea pe chelul în deget când vedea inelul. Azi fetele se cunună când sunt într-a cincea lună. Mai dai de una sigilată când nu mai fi bunica fată. În vremurile deodată aveam bărbați cu judecată. Ponta n-avea partid la ușă, deputații n-aveau gușă. Becalii se juca la stână cu putulica în țărână. Și țara n-era bogată în vremurile deodată. La urechi cu zurgălăi, trageți roata, măi plăcăi! Aho, aho! Iar acum vă spun cum stă treaba, tocmai sus la noi pe seaca, că de noi ați cam uitat, ați uitat că v-am votat, că la noi să știi bătie, e noroi, nu-i jucărie, că așa e de când să știe drumul de periferie, tot cu grob și cu noroi, exact ca după război. Ne-ați promis, ne-ați amânat, că o să ne puneți asfalt. Mai e un pic și moare tot satul și tot n-a văzut asfaltul. Că asfaltul acum se toarnă după normă europeană, doar din 4 în 4 ani, că atunci aveți bani. Dar noi am auzit că ne turnați mozaic și o să avem șanturi, canale și transportul gratuit până la Nita lui Chibrit. De acolo mergem pe jos, că e mersul sănătos. Dar la anul care vine, ascultați-mă pe mine, cerem autonomie și o să schimbăm deviza și o să băgăm și viza. Și chiar la seaca, și chiar la intrare în seaca, o vamă cum nu e alta, la burlacul lângă gard, mai mare ca la nădlac, la urechi cu zurgălăi și încă roată, măi plăcăi! Iar acum, la încheiere, vă urăm numai de bine, să fiți iubiți, să aveți de toate și vă dorim sănătate. Pentru toate cele spuse, noi ne cerem mii de scuze, că au fost bune, că au fost rele, treceți cu vederea peste ele. Și sper că la anul care vine, să ne priviți tot la fel de bine, că sunteți un mare gospodar, să ne trăiți, domnule primar, la mulți ani cu sănătate! Să ne trăiți, domnule primar, la mulți ani cu sănătate!